Slăvit să fie Domnul! În seara aceasta ne vom uita în ansamblu asupra roada Duhului Sfânt, dar mai precis ne vom focaliza pe aspectul de înfrânare a poftelor. În Efeseni, capitolul 4, versetul 22, spune așa: cu privire la felul vostru de viață din trecut, să vă dezbrăcați de omul cel vechi, care se strică după poftele înșelătoare, și să vă înnoiți în Duhul minții voastre și să vă îmbrăcați cu omul cel nou, făcut după chipul lui Dumnezeu, de o neprihănire și sfințenie pe care o dă adevărul. Omul, când a fost creat după chipul lui Dumnezeu. Și Adam, când a păcătuit, a pierdut chipul lui Dumnezeu. Și când îl naște pe Set, după ce moare Abel, în cuvântul lui Dumnezeu, în Genesa, spune așa cuvântul Domnului, în capitolul 5, cu versetul 3, spune așa: la vârsta de 130 de ani, Adam a născut un fiu, după chipul și asemănarea lui, și a pus numele Set. Și toți oamenii au chipul primului Adam, numit firea veche, omul vechi, firea aceea care s-a răzvrătit împotriva lui Dumnezeu. Și observați, aici am citit faptul că noi trebuie să ne dezbrăcăm de firea veche, care am primit-o prin Adam, și să ne îmbrăcăm cu omul cel nou, adică firea nouă, nașterea din nou, omul nou, care acela este după chipul lui Dumnezeu. Așa că dacă vă spune cineva că toți oamenii sunt după chipul lui Dumnezeu, puteți să le spuneți, toți oamenii au șansa să fie după chipul lui Dumnezeu. Dar ca să fie după chipul lui Dumnezeu, trebuie să fie născuți din nou. Și acum observați în textul care l-am citit, spune așa, că să umblăm cărmuiți de Duhul. Și Pavel ne spune că există un război între firea noastră veche și firea noastră nouă, pe care am primit-o prin credința în Domnul Iisus. Și spune așa: căci firea pământească poftește împotriva Duhului și Duhul împotriva firii pământești. Și spune că sunt lucruri potrivnice une altora, așa că nu puteți face tot ce voiți. Noi încă avem natura veche în noi. Dacă există o dorință care e izvorâtă din omul cel nou, fă lucrul ăla. Dar dacă sunt și dorințe care izvorăsc din omul vechi, Pavel ne spune, nu puteți face tot ce doriți. Analizați de unde vine pofta aceasta sau dorința aceasta. În original, poftă îi spune epitumia și înseamnă dor, deci să dorești ceva, înseamnă
dorință în sensul că vrei ceva, dor în sensul că ți-i dor de ceva. Și înseamnă și poftă. Acum, dorințele firii pământești îți pun-se contra dorințelor Duhului, care îi în viața noastră să crească firea dumnezeiască din noi, care ne-a fost dată prin credința în Domnul Isus. Și acum Pavel le pune într-o comparație, cam cum este roada Duhului, adică ce vrea Duhul să rodească în ființa noastră nouă și cum e firea pământească, cea veche. Și vorbește despre lucrurile pe care le face firea pământească, firea veche și ceea ce Duhul ajută firea nouă să facă. Și le pune în comparație cumva. Firea nouă, deci dragostea, ca să facem o distinție clară. Aceea veche e vrăjbile, e ura. Aia nouă e bucuria. Aia veche e mâniile, furiile. Pacea, certurile, neînțelegerile, dezbinările, îndelungă răbdarea, luptele, uciderile, bunătatea, răutatea, facerea de bine, invidia. O, firea noastră veche nu se bucură când e o facere de bine, când... Nu. Ea e invidie, e pismele, e gelozii. Nu cumva să-i meargă la cineva mai bine, că aia e firea veche. Firea nouă din Dumnezeu se bucură de binele altuia. E ca un mădular. Când un mădular se bucură, toate se bucură cu el. Da? Firea cea nouă e credincioșia. Asta veche, e închinarea la idoli. E vrăjitoria, ereziile, depărtarea de Dumnezeu. Nu-i credincioșia față de Dumnezeu. Firea nouă e blândețea sau umilința. Aia veche e tare mândră. Aia veche e nesupusă, e răzbunătoare. Aia nouă e înfrânarea poftelor sau self-control. Aia veche e prea curvie, e curvie, e desfrânare, beție, îmbuibări. Eu le-am pus doar în comparație, că le-am luat din lista care ni s-a dat. Acum am spus că pofte sau dorințe sau dor, știți că și Dumnezeu are dorințe. Observați în sensul acesta, știu că a pofti, noi suntem obișnuiți ca ceva negativ. Dar se poate traduce și dorințele, și Dumnezeu are dorințe. Și diavolul are dorința, și păcatul are dorință, și omul vechi are dorință, și omul nou are dorințe. Hai să citim ceva despre dorințele lui Dumnezeu, despre o dorință care în Psalmul 132 este aici un cuvânt, începând cu versetul 13. Spune, da, Domnul a ales Sionul, l-a dorit ca locuință a lui și a zis, acesta este locul meu de odihnă pe vecie. Voi locui în el căci l-am dorit. Îl voi binecuvânta din belșug hrana, voi sătura cu pâine pe săracii lui, voi îmbrăca în mântuire pe preoții lui și credincioșii lui vor scoate strigăte de bucurie. Acolo voi înălța puterea lui David, voi pregăti o candelă unsului meu, voi îmbrăca cu rușine pe vrășmașii lui și peste el va străluci cununa lui. Asta e dorința lui Dumnezeu. Am citit doar de aici să vedeți că a pofti, a dori sau avea dor.
poate fi și ceva pozitiv. Acum, un alt pasaj, găsim în Ioan 8:44, când iudeii erau într-o oarecare discuție cu Domnul Iisus, ei aveau dorul ăsta, aveau dorința asta să-L omoare cu pietre. Și Domnul Iisus a zis că voi aveți pe Tată, pe diavolul și vreți ca să împliniți poftele lui. Adică diavolul vrea să facă lucrul ăsta, voi nu vă dați seama. Și este interesant că Domnul le și spune, aveți grijă că dorința asta e de la diavolul, că el vrea să facă asta, că voi vreți să mă omorâți, și spre finalul capitolului, în versetul 59, spune că au luat pietre și vreau să-l omoare. Deci, chiar dacă li s-o zis, aveți grijă că ăsta e Satana și poftele lui care lucrează în voi, nu s-au lăsat. Așa de folosiți de Satana erau aceștia oameni. Apoi în Romani, capitolul 6, cu versetul 12, observați ce spune aici. Deci păcatul să nu mai domnească în trupul vostru muritor și să nu mai ascultați de poftele lui sau de dorințele lui. Când Satana l-a întinat pe om, așa de corupt a devenit omul, că păcatul era în el acum. Și păcatul din el avea dorință, avea pofte. Și să știți că biruința finală asupra păcatului prin Domnul Iisus, dar și în Vechiul Testament, sfinții aveau putere asupra păcatului. Și Domnul i-a cerut lucrul acesta. Ce a spus la Cain? Că vezi, te-ai mâniat, ai grijă. Mânia asta nu-i bună. Spune, păcatul pândește la ușă și dorința lui pentru tine, dar tu să-l stăpânești, nu deschide ușa. Lasă mânia, în alte cuvinte. Și vedem că Cain n-a ascultat de Domnul. Domnul a prevenit din timp să nu facă crima aceasta. Știți că ni se spune să nu apună soarele peste mânia voastră? Că te mai și miri ce găsești despre dimineață, dacă te-ai culcat cu mânie. Cain, dimineața s-a sculat și păcatul deja era nu la ușă, era deja în el. Și nu l-a lăsat păcatul până nu a înfăptuit crima pe care o dorea păcatul din el. Acum, poftele sunt de la Dumnezeu. Trebuie să înțelegem aspectul ăsta. Dumnezeu așa ne-a creat, cu pofte. Așa suntem, așa trăim prin pofte. Avem poftă de a mânca, avem poftă de a bea, avem poftă de intimitate, dorința asta am făcut de a trăi. Asta e ceva cu care ne-a echipat Dumnezeu. Că nu e un om bolnav, sărac, nu are poftă de mâncare. Trebuie să îl ajut cumva, că dacă chiar nu mâncă, o să moară. Știți că noi ne place fiecare să avem bubble-ul nostru, cum spunea americanul. Dacă te pui prea aproape de cineva, spune, vezi că te bagi în my bubble. Dar cum s-ar fi mulțit lumea dacă nu exista și dorința asta de intimitate? Dar așa a lăsat Dumnezeu să fie. Când altfel nouă ne place ca stelele, fiecare cu orbita lui și păstrează distanța, nu vrem războiul stelelor. Deci cam așa suntem creați, dar așa a lăsat Dumnezeu, lucrurile acestea vin de la El, El a creat trupul ăsta. Problema este că diavolul a folosit lucrurile acestea într-un fel înșelător. Observați, mai citesc o dată versetul care l-am citit din Filipeni, din Efeseni, capitolul 4, spune așa:
cu privire la felul vostru de viață din trecut, să vă dezbrăcați de omul cel vechi care se strică după poftele înșelătoare. Deci când poftele care, așa l-a creat Dumnezeu pe om, îs folosite într-un sens înșelător, alea strică. Da, Domnul ne-a dat pofte, ai grijă ce mănânci, ai grijă cât mănânci, ai grijă ce bei și ai grijă sexualitatea ta cum o folosești. O folosești așa cum a rânduit-o Dumnezeu sau lași să fie o înșelătorie în asta și să se folosească diavolul spre păcat. Când e vorba despre pofte, în Biblie sunt multe versete și vom trece prin câteva. Pofta, deci spun din nou, e ceva care Dumnezeu a lăsat-o. Și dacă ne satisfacem poftele așa cum vrea Dumnezeu, este foarte bine. Dar aici e problema. Când intră Satana pe filiera aceasta și vrea ca să satisfaci poftele într-un fel în care Dumnezeu nu aprobă. Hai să citim câteva versete, să vedem că aici, deci, lucrarea Duhului Sfânt este înfrânarea poftelor. Mai un lucru spun și apoi vom citi. Noi suntem ca și o grădină înaintea lui Dumnezeu. Ca și un ogor, unei firea veche și prin credința în Iisus e și firea nouă. Îs și buruieni, dar și flori. Și Duhul Sfânt ne învață cum să apăsăm în jos, cum să nimicim omul vechi, cum să-l răstignim, cum să smulgem buruienele, ca florile, natura nouă, aia să se dezvolte. Seva și toate mineralele care sunt în pământul inimii noastre să se concentreze spre dezvoltarea omului nou. Și de aceea roada Duhului Sfânt e înfrânarea poftelor rele care vin din natura veche. Și haideți să ne uităm la câteva versete din Cuvântul lui Dumnezeu. Spune așa în Tit, capitolul 2, versetul 11, căci harul lui Dumnezeu care aduce mântuire pentru toți oamenii a fost arătat și ne învață să o rupem cu păgânătatea și cu poftele lumești. Deci, cuvântul lui Dumnezeu, harul lui Dumnezeu ne învață să rupem cu poftele lumești sau să negăm poftele. Vrea firea pământească, negi. Apoi, în 1 Petru 2 cu 11, cuvântul lui Dumnezeu ne spune așa: Prea iubiților, vă sfătuiesc ca niște străini și călători să vă feriți de poftele firii pământești, care să războiesc cu sufletul. Deci, acolo ne învață să o rupem. Aici ne învață să ne ferim. Și care sunt poftele firii pământești? Le-am citit. Pe de o parte e dragostea, bucuria, pacea, îndelungă răbdare. Pe partea cealaltă îi firea pământească, cu alea trebuie să te ferești de alea. Ferește-te de mânie, ferește-te de curvie, ferește-te de orice lucru care iese din firea veche, ca e în război cu sufletul tău. Sau abțineți-vă, în altă traducere spune. În 2 Timotei 2 cu 22 îi spune Pavel la Timotei că fugi
de poftele tinereței. Și unii spun că Timotei n-ar fi fost chiar așa tânăr. Dar cum îi spune Pavel, vezi că te pași în pericol să vină poftele alea? Știi că pe unii bătrânii Paște zici că dau mintea copiilor. Nu știu ce se întâmplă. Dar Pavel îi spune la Timotei, ai grijă de lucrul ăsta. Când David a păcătuit, este cam posibil să fi fost la vreo 50 de ani, poate chiar trecut. Și uite că marele împărat David a căzut aici. Și Pavel îl avertizează pe Timotei să aibă mare grijă, să fie un exemplu. Apoi în 1 Timotei, capitolul 6, versetul 9, aici din nou ne spune despre o poftă care tare mă tem că mulți pocăiți o au. Nu știu, asta e doar impresia mea. Spune așa, cei ce vor să se îmbogățească dimpotrivă cad în ispită, în laț și în multe pofte nesăbuite sau pofte nebune. Nebunia asta să aduni, că parcă ai trăi 1000 de ani. Pofte nesăbuite și vătămătoare, care cufundă pe oameni în prăpăd și pierzare, căci iubirea de bani este rădăcina tuturor relelor și unii care au umblat după ea au rătăcit de la credință și s-au străpuns singuri cu o mulțime de chinuri, iar tu, om al lui Dumnezeu, fugi de aceste lucruri. Dorința asta că te simți în nesiguranță, de parcă n-ar trăi Dumnezeu, parcă nu ți-ar putea purta Dumnezeu de grijă, dar cât vrei să ai, cât vrei să umble, spune cuvântul lui Dumnezeu că asta e o poftă din firea veche și o poftă care e nebună, e o poftă care a spus că este vătămătoare și afundă pe oameni în prăpăd și pierzare. Și ce îi spune Pavel lui Timotei? Fugi, tu ești omul lui Dumnezeu, fugi de lucrurile acestea. Eu cred că este atât de important să ne cunoaștem măsura. Ai o familie, ai o casă, fii mulțumit, dă-i slavă Domnului. Că să nu cumva să știrbești din lucrurile importante pentru pofta asta. Și nu te temi, dacă Dumnezeu vrea să te facă bogat, o să te facă și fără să umple după ea. Așa o să vină peste tine binecuvântări pe neașteptate. Apoi, observați iară și aici spune, fugi de lucrul acesta. În 2 Petru 1:4, aici din nou cuvântul lui Dumnezeu spune așa. Voi citi 3 în context. Dumnezeiasca lui putere ne-a dăruit tot ce privește viața și evlavia, prin cunoașterea celui ce ne-a chemat prin slava și puterea Lui, prin care El ne-a dat făgăduințele Lui nespus de mari și scumpe, pentru ca prin ele să vă faceți părtași firii dumnezeiești, după ce ați fugit de stricăciunea care este în lume prin pofte. Poftele strică. Omul lui Dumnezeu trebuie să fugă, că avem mari făgăduință și promisiuni din partea lui Dumnezeu, să ne facă părtași firii sale dumnezeiești. Este natura nouă despre care vorbesc, care trebuie să dezvolte și natura veche o va înneca dacă noi nu fugim de poftele omului vechi. Apoi să ne uităm în 2 Petru 2:10. Și observați ce spune în context. Vorbește despre oameni stricați aici.
mai ales pe cei ce în pofta lor necurată, observați, pofta este numită necurată, umblând, poftind trupul altuia și disprețuiesc stăpânirile, ca niște îndrăzneți și încăpățânați ce sunt. Ei nu se tem să batjocorească dregătoriile, pe când îngerii care sunt mai mari în tărie și putere nu aduc înaintea Domnului nicio judecată batjocoritoare împotriva lor. Deci aici vorbesc despre oameni care au urmat poftele lor și au ajuns atât de necurați, nu numai că trăiesc în păcatele acestea scârboase, dar ajung că și disprețuiesc stăpânirea, ajung că batjocoresc dregătoriile. Și spune că când e vorba despre oameni puși în dregătorii, nici chiar îngerii, când duc rapoarte înaintea lui Dumnezeu, nu aduc cuvinte de ocară împotriva lor. Pe când ăștia ca dobitoacele fără minte, în alt loc le numește. Și spune așa, dar aceștia ca niște dobitoace fără minte, din fire sortite să fie prinse și nimicite, batjocorând ce nu cunosc, vor pieri în însăși stricăciunea lor. Oamenii care vor umbla după pofta firilor pământești. Și din nou vă aduc aminte de lista care am citit-o. Asta este firea pământească. Vor ajunge să fie așa de stricați că vor pieri în stricăciunea lor și vor fi prinși. Omul lui Dumnezeu este chemat să fugă de pofta firii pământești, pe când aceștia vor fi prinși și vor pieri în stricăciunea lor. În Coloseni 3:5 spune, omorâți dar mădularele voastre care sunt pe pământ. Prea curvia, neînfrânarea și spune și pofta rea. Din nou am spus, este o poftă bună, dacă am putea spune, că din ce spune că e pofta rea. Și datoria noastră să cooperăm cu lucrarea Duhului Sfânt în omorârea poftelor. Ce spune în versetul 24, Galateni 5? Cei ce sunt ai lui Hristos Iisus și-au răstignit firea pământească împreună cu patimile și poftele ei. Toată firea pământească e condamnată. Toată firea pământească, omul vechi trebuie să fie pe cruce. Spunea A.W. Tozer odată că în inima oricărui om există o cruce și un tron. Cât timp eul sau firea pământească stă pe tron, Hristos este pe cruce. Dar dacă firea pământească se pune pe cruce, Hristos este pe tron. Și Dumnezeu să ne ajute. Firea pământească trebuie să fie pe cruce, că numai așa Hristos va fi pe tronul vieții noastre. Acum întrebarea se pune, cum aș cunoaște sursa dorințelor mele? Că ați observat, am citit că așa a spus, că așa că nu puteți face tot ce voiți. Deci sunt lucruri care le poți face, dar trebuie să vezi din ce sursă vine dorința aceasta. Vine din sursa omului nou sau din sursa omului vechi? Să deschidem cuvântul lui Dumnezeu la 1 Petru, capitolul 4, că aici este un mare ajutor pentru noi. Și în versetul 1 și 2 spune așa: astfel, dar, fiindcă Hristos a pătimit în trup, înarmați-vă și voi cu același fel de gândire, căci cel ce a pătimit în trup a sfârșit-o cu păcatul. Deci dacă Hristos a pătimit și noi gândim la fel, noi terminăm cu păcatul. Și spune așa, pentru că în vremea care îi mai rămâne de trăit în trup, deci noi ne întoarcem la Dumnezeu la o anumită vârstă. Până ne-am întors la Dumnezeu, am avut felul nostru de trăire.
de care acum e și rușinos să vorbim. Unii, într-adevăr, au fost mai sfinți ca alții. Nu știu, chiar mi s-a părut așa de straniu că la mormântări câteodată așa se laudă mortul că pe urmă spune, s-o și pocăit. Parcă, ăsta nu știu dacă avea nevoie de Iisus, că așa de om bun și de cum să cade a fost și ne înșelăm. Și spune, pentru că în vremea care mai rămâne de trăit în trup, după ce te-ai întors la Dumnezeu, să nu mai trăiască după poftele oamenilor, ci după voia lui Dumnezeu. Acum, cum putem stabili, cunoaște sursa dorințelor sau poftelor pe care le ai? Este aici. E cuvântul lui Dumnezeu, cunoaște cuvântul lui Dumnezeu, cunoaște voia lui Dumnezeu. Și anume, de exemplu în Iacov, când vorbește despre când cineva este ispitit, să nu spună că Dumnezeu m-a ispitit, că Dumnezeu nu ispitește pe nimeni ca să facă rău, ci fiecare când este ispitit este atras de pofta lui însuși și momit. Și pofta ce face? Odată ce îi zămislește, ce face? Face păcat. Și odată ce păcatul e făcut, moartea. Deci acum, cum putem cunoaște sursa dorințelor noastre? Dacă îi din omul nou sau din omul vechi, vezi unde te duce. Te duce la păcat sau te duce mai aproape de Dumnezeu? Vei cunoaște aspectul ăsta. Sunt mai multe versete care puteam să le spun. Din criză de timp mă voi opri aici. Vreau doar să amintesc un aspect. Să nu așteptați ca înfrânarea poftelor care Duhul o face să fie întotdeauna ceva supranatural. Că nu așa lucrează. Nu așa lucrează Duhul Sfânt. Vă dau un exemplu. Auzeam mărturia unui pastor care s-a întors la Domnul. El a fost om de lume și el era soldat și în fiecare seară mergea la bar. Și a avut o experiență extraordinară în care s-a întors la Domnul. Și a doua zi, seara, ca și ceilalți soldați, toți la bar. El doar a avut o experiență extraordinară cu Dumnezeu, dar el nu știa că Dumnezeu are probleme cu alcoolul sau cu bar. Nu, de unde să știe asta? Că încă n-a citit să cunoască. Și spune că s-a dus și chiar în fața ușii o zis că picioarele i s-au oprit și nu mai vrea să asculte de el. Parcă nu putea să meargă. Dar el nu s-a gândit că, ceva. El s-a gândit, cred că sunt cam bătrân de dans, că acolo și să dansa, și așa, și s-a întors înapoi. Au avut o experiență supranaturală când Duhul Sfânt i-a înfrânat pofta. Dar asta nu se întâmplă întotdeauna. Ce folosește Duhul Sfânt pentru înfrânarea poftelor? Este cunoștința. Hai să citim din 2 Petru, capitolul 1, unde cuvântul lui Dumnezeu spune așa. De aceea, versetul 5, de aceea dați-vă și voi toate silințele ca să uniți cu credința voastră fapta. Omul se întoarce la Dumnezeu, are credința în Domnul Iisus. Acum trebuie să-și dea toate silințele să facă ceea ce citește din Biblie. Viața lui să fie transformată. Și apoi spune mai departe, cu fapta, cunoștința. El trebuie să studieze cuvântul lui Dumnezeu, să studieze voia lui Dumnezeu, să cunoască voia lui Dumnezeu, că acum are credința în Iisus. Viața ei începe să se transforme. Și apoi ce spune mai departe? Cu cunoștința, înfrânarea. Aici este cheia. Duhul Sfânt folosește cunoștința pe care o acumulezi din Scripturi să te înfrâneze și te ajută. Vă spun, poate sunt lucruri care sunt foarte greu de înfrânat, dar roagă-te lui Dumnezeu că te ajută. Eu vreau să aduc o mărturie care nu îmi face multă cinste, dar cred că ajută pe cineva.
prin care Duhul Sfânt m-a ajutat. În Tennessee, la noi în biserică, eram deci tânăr căsătorit, a venit o familie foarte tânără la noi în adunare. Și sora cânta atât de frumos. Și noi, cum făceam de obicei, că invitam familiile cu noi să vină la noi în casă și așa, și vă spun ce s-a întâmplat. Am simțit ceva în inimă, că ceva parcă o atracție față de sora respectivă. Și am zis la nevastă, auzi, familia asta să nu mai inviți la noi, că simt așa un magnet așa puternic că nu mă pot împotrivi. Parcă și eu vreau să fiu curat, eu vreau să iubesc pe Domnul, vreau și ajută-mă, ne rugăm pentru asta. Și vă spun, ne-am rugat Domnului și așa a făcut Domnul că familia aia s-a mutat la câteva ore și slavă Domnului, ochii care nu se văd se uită. Vă spun, când aveți o luptă, ceva, nu vă ascundeți în voi și că sunt tare, că așa, asta e înșelătoria vrăjmașului. Căutați ajutor, rugați-vă, Duhul Sfânt te ajută, Duhul Sfânt îți dă ajutor. Asta e o pantă prea abruptă, aici nu mă pot înfrâna. Duhule Sfinte, ajută-mă să mă înfrânez, că nu vreau să păcătuiesc împotriva ta. Și Duhul Sfânt onorează rugăciunile aceasta și te ajută. Știți că sunt multe probleme printre pocăiți acum. Problema e că nu-i sinceritate și când omul se vede într-un pericol, în loc să fie sincer cu el, să fie sincer cu Domnul și să ceară ajutorul necesar, să crede grozav, chiar dacă mai falimentează, vine la biserică, are masca lui, vorba unui frate și o pune și ajunge și noi, vai, dar cum fratele ăla? Dar era frământat de pofte de mult. E ca și copacul ăla, care de pe afară arăta frumos. A venit o furtună, l-a dat cu roatele în sus și te uiți, dar scorbură mare era în el. Ăsta era gata. Așa sunt unii oameni. Duhul Sfânt ne ajută să cerem ajutor. Deci Duhul Sfânt este acela care vrea să întărească omul cel nou, care e după asemănarea lui Dumnezeu, firea dumnezeiască. O, mare promisiune! Să fim așa ca Dumnezeu, să iubim ca Dumnezeu, să fim răbdători ca Dumnezeu, să fim buni ca Dumnezeu. Mare lucru, mari făgăduințe și Duhul Sfânt este El care ne ajută. Dar firea pământească trebuie pe cruce. Și să ne rugăm, cum spunea fratele ăla, că Doamne, dă să țină cuile. Că sunt unii care, să las eu pocăința 5 minute, să fac nu știu ce. Le-am mai spus unora ca aceștia, că ăștia care vorbesc așa nu prea au ce lăsa. Aici e problema. Dumnezeu să ne binecuvinteze, să ne ajute în lupta aceasta, Duhul împotriva firii pământești, noi să știm că nu putem face tot ce voim. Analizăm toate dorințele noastre după cuvântul lui Dumnezeu și prin cunoștința primită prin cuvânt de la Duhul Sfânt, așa să ne formăm dorințele noi. Precum copiii mici, îi înveți cu un gen de mâncare, le formezi gustul, lasă-L pe Duhul Sfânt să-ți formezi de gusturi, după plăceri binecuvântate, după dorințe care onorează pe Dumnezeu și când vom pleca dincolo, să fim parte din patria și împărăția glorioasă a Domnului Iisus. Dumnezeu să ne binecuvânteze. Hai să ne ridicăm în picioare și să mulțumim Domnului. Amin.